UNESCO, protecție cu Roșia! UNESCO, protecție cu Roșia! UNESCO, protecție cu Roșia! UNESCO, protecție cu Roșia! Roșia este și a ta! Manorescu nu uita! Roșia este și a ta! L'ambassadeur, il a fait son succès. Il est où l'ambassadeur? Ah, c'est lui, il est là l'ambassadeur. Depuis 2006. Ai noștri arată spre un drum de bine și popoare alte. Noi de aici nu plecăm acasă, până nu vom câștiga Roșia de Blană. Noi de aici nu plecăm acasă, până nu vom câștiga Roșia Montană. Roșia Montană. Și aduc mergură, visul libertății ne este meleac. Fără și alură, bunătate cură, Roșia Montana, că-i bine nu mai dat. Noi de aici nu plecăm acasă, până nu vom câștiga Roșia Montană. Noi de aici nu plecăm acasă, până nu vom câștiga Roșia Montană. Nu plecăm acasă, până nu vom câștiga Roșia Montană. De aici nu plecăm acasă, până nu vom câștiga Roșia Montană. Roșia Montană, unii să vom! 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 Roșia Montană, unii să vom!